Dar, nu știu, nu vreau să-ți văd biroul negru. Dă mai tare boxa. Nu se mai vede nimic acum. Cântă și tu. Că dar... Alin joci. Alin joci Rambo? Ce dracu să joc? Ești 37, eu în 20 de minute închid. Ia, Antonia. Că voi n-aveți școala la 6 jumate ca mine. Adică bine, voi nu... N-am și la 6 jumate, am atât la 6 jumate. Apreciez faptul că tu vrei mereu să iei 8 ore de somn. Cum ar și trebui cu arma. Ai pus la boxă? Eu l-am pus. Dă la maxim puțin. Da. Am o secundă, două acolo. Foarte interesant, Gorma. Place. N-am cum să țin și microfonul. Acum fă face reveal. Și da, fă face reveal. Urmă, altănel pe frate tu. Fă face reveal. Vere, dar cât de lung e firul tot de la webcam sau e trecut de la wireless? Cum adică? Păi, PC-ul e fix aici. păi și cât de lung e vere webcam firul? Până aici. Cu e? Ia, ridică puțin. What? Stai, tu n-ai perete de asta. Stai puțin. Ridică puțin camera. Nu, măi. Nu, sunt curios de ceva, că n-am observat ceva. Ce-ai făcut cu aia? Ne-l arăs pe... Așa. Așa, uite-te, deci... Dă în sus. Așa, hei, ce dracu tu? Asta e limita. Nu mă refer la cablu. Zic de perete. Ai peretele ăsta mic? Hei, asta de la peretele, de lângă PC. Așa, și dă puțin în sus. De ce ai jumate de perete? Cum adică? Acolo sus te urci sau ce? Da, o să-mi fac scară aici. Și ce, pui patul aici sau ce? Da. Vrei, ești șmecher. Mie nu mi se pare. Vreau să dorm o dată la același nivel cu pământul. Ai crezut că are jumate de Tu nu perete. ești la bloc. Păi ce e Tac. Uite, așa stau eu normal. Ce așa când mă pitesc. Mă vitiesc. Băi, ce ai ieșit? Tu l-ai scos? Da. Pentru că sunt șoc? Păcat. Goară, vorbește așa. Continuă. Fă face reveal, că n-ai făcut. Încă. Fă cu aia face Hai reveal. mă ăsta la el din nou. Așa, da, fă mult. Fă face reveal cu aia. Mamă, ce mână. Fă hand reveal ca și corps. Tai workout. Da. Ce tricot de pensionar ai cu ești, că ești atai. Cum adică? Mă joacă Jordan, dar... Face reveal, Goară, face reveal. V-ați prins? Hai mă, fă face reveal. Bă, cine l-a scos? Bă, dar iar iese Goară. Te-a scos Santo, vorbesc cât de serios posibil. Hai, Vere, fă face reveal. Nu fit reveal, fă face reveal. Mă, uite-te puțin la picioarele lui. Fă cu aia face reveal. Ce gay nu face face reveal? Gata. Mâniosul. Hai să recreăm mâniosul. Haide. Ok. Stai, mai încerc o dată. Care, dar nu știu, Mă întorc. în poza cu mâniosul, aveai nările foarte... Bă, cine l-a scos? Că nu-l mai scoate.
Aveai nările foarte în margen. Un pic mai sus camera. Că gata, nu. Deci mă dau pe mut ca să nu mă auzi când râd, haide. Coi, dar nu mai râde nici tu. Mâniosul. Dacă zic o dată mâniosul, promis că o recrezi? Da. Mâniosul. Ok. Gata, haide. Mă dau pe muzică ca să nu mă auzi. Nu pot. Coi, o secundă să fac screen și așa atâta. Păi am făcut. Ai făcut pe trimite? Ștefan, te provoc să nu cazi de pe scaun azi. Bă, dar arată-ne cum dracu cazi tu de pe scaun, pune genul webcam. Te rog frumos, arată-ne cum cazi de pe scaun. Experiența live. Ok. Ei, tu spui webcam-ul pe sticlă, ce dracu? Da, ce? Hai coaie, pune-l pe ceva, birou, orice. Doar vreau să te văd cum cazi Nu de cu pe obiectivul scaun. în jos coaie. Aoleu, ai intrat măsa peste el. Nu, Vezi că-ți miaună pisica. Mâniosul. Mâniosul. Ia. Tu, Vere, cum cazi tu de pe scaun? Stai așa? Nu, Ce-a vreau fă- să te aduc. Vere, dar Gorm e mai slab ca mine acum, să mor eu. Mâniosul. Doar vă zici că e gen un 100-year-old old man care pur și simplu nu mai are nutrienți. Uite puțin la brațele lui. Mâniosul. Vere, dar Gorm acum e mai slab decât mine, cred. Câte kg ai? 48. E, bine, tu ai și... What the Tu ai fuck? și midget. Mâniosul. Vere, arată-ne cum cazi de pe scaun, haide. Mai am 5 cm și te trec. Mâniosul nu pot. Ha, mă, Vere. Nu știu, aruncă-te de pe scaun, fă ceva, nu știu, sari în cap, orice. Stai așa pe spate și cazi efectiv sau ce? Da. Haide. Am o dată. Nu. Bate-mă. Așa. Din nou. Nu. Bă, dar nu, n-ai ieșit. Ok, o să mai fac o dată, mâniosul. Ce față de spate ai cu ai? Nu știu. Nu știu. Dar nu, Vere, dar nu mai ține tu camera, gen, pune pe webcam, pe monitor. Vere, se uită cu arma la mine, se uită cu spatele. Cu aia se uită la mine, se răbează la mine în suflet. Puțin Doar mai mă, jos, te rog, nu puțin mă mai mai jos. speria. Stai direct pe scaun și te la camera așa. Mânios. Ăla să fie thumbnail-ul. Nu știu. Vrei poza ca referință? Dă-i poza. Da. El mânios. Mâniosul. Dacă o am, că nu, că nici nu cred că o mai am. Un PC. Oameni. Că e, unde e? Mâniosul. E în Stalin? unde e? E genială poza aia. Vere, unde e? Mâniosul. Trimis asta pe general. Vere, glow up. Chiar e glow up. Mama, acum chiar ai fost mânios. Ai ieșit? Ma chiar ai fost foarte mare. Bă, dar uite, știu cât a putut să slăbească copilul ăsta. Câte kg Știu. aveai? Mâniosul. Vere și vezi că genul ăsta nu este din casă. 50. Dar cum ai slăbit tata? N-am mâncat. Ce? Nu. Not african. Gen, am ținut... Vere, păi acum câteva luni era goarmă, naiba. Ba gata. Nu, uite, asta era în aprilie, ea.
Gen girlfriends cu mine, așteaptă să găsesc. Se vede, Guarma nu cred că mănâncă, ești nebun.